Punește pui rotul, bă, că-ți dau cu crucea. Pentru aceasta am îndrăznit și cu craia a venit. A venit la dumneavoastră să vă cer voință în casă. Oi, roade, îndrăznește și înăuntru tu poftește, împreună cu Ozia. Soarele s-a călcat după mulți printre smochinii că rusa de cine lasă dacă o între capurile și mi-a de Domnule. Și mi-a dat și n-a să se închid. Fac aici și pornii. Să cânte toți cetărașii mei la împăraților către vei. O ce veste minunată, lângă Viflaințată, că astăzi s-a născut cel fără de început, cum au spus prorocii, că astăzi s-a născut cel fără de început, cum au spus prorocii. Puneți mâna pe strune să nu mai spuneți că ureche de separată parte de la armă ce vine de departe. Vezi, gramnică slugă de vezi ce mă strigă. Cine așa bărbătește, așa mă lovește? Cine ești? De unde ești? De așa tare ușă mă lovești. Ne rugăm, cerem intrare, că avem o cerere mare. Ai putere și regal să dai deștire în oraș. Cu așa mare gărbie este de la erod deștire. Un crai mi se pare că era dință, multă slobodință. Ia intră bun, frate, lasă puțin te-l disparte, puțin te-l te încălzește și apoi mie vorbește. Ei, crai de la răsărit, cu steaua au călătorit, cu steaua au călătorit, și-au mers după cum citim, până la Ierusalim, până la Ierusalim, și acolo cum au ajuns, steaua lor li s-a ascuns, steaua lor li s-a ascuns, și le-a fost a se plimba prin oraș a întreba, prin oraș a întreba, unde s-a născut zicând, un crai mare de curând, un crai mare de curând. Fraților, de unde vezi pe necălătoriți? După cine întrebați și pe cine căutați? Noi, împărate, am venit tocmai de la răsărit și am venit să cercetăm și bine să cuvântăm, ca să știm cu adevărat despre un tânăr împărat. Eu meu, ce-ai cuvântat și despre ce împărat? Ce împărat poate să fie să ne mea împărăția? Asta poate să fie decât o mare viclănie. Orice granică poruncă ne-a zis la cale lungă. De răsărit am punit, până aici am venit. Iar aici văzând o mulțime mare ce a cuprins lumea toată. Case, graușuri, plate și atea sunt de pline, că nu mai ca pe nimeni. Și o lucrare aici, să mă gândiți la pe să ne dați să nu înghețăm în oraș. Ei, eu să vă dau să la nici dacă înghețați în oraș. Eu nu pot să vă sprijinesc în pietre de fric plăznesc. Ah, chiar de-ar pri nu pasă. Spune-le de aici să iasă, bătându-i cu care să-mi scoți de aici afară. Crailor ești afară din palatul Irocă, de asta abia la mână vă fac tot praf și tărâmii. Ce ne facem crei pe înalte, că nu știm în care parte, că în oraș când am ajuns, strava noastră s-a ascuns. Și am luat pe Hristos, spre Ierusalim în jos. O frate, nu te întrista că este arba apără și că așa nu mă fi al minter vom gândi, vom intra, vom întreba pe Rosa, pe norod. O, frate, rău gândești ca apel să-l ispitești. Tu nu știi ce ară că vrea răul lui Dumnezeu. Ce ai cuvinte să spui? Ce vorbește cea nu-i? Zău, frate, nu mă crezi, hai cu mine ca să vezi. Vom merge de va fi acasă, că de în pas. Să mergem să-l căutăm pe Rosa, să-i întrebăm. Ia intră, frate, înainte și întreabă pe înaltul părinte, unde în acest ținut Domnul Iisus a născut. Eu alinte, măgnezi, mai bine să nimerezi. Nu te tot gândi așa, vine Dumitrea la Erod măria sa. O era terminată vina ta la brate și ta împărăție cu o mai mare bucurie. Ce bucurie așa mare de falar întrebare. Spune-i-te pe o altă, n-aștepta vorbă rugate. Azi noapte un vis minunat, pe netarna credința, că un fiu din cer minte să sună șuit. Ce vorbești, dorești bea, ce ființă dumnezească poate aici să se nască? Ozea, să duci aminte niște prorocești cuvinte. Dacă mi-aduc aminte niște prorocești cuvinte, cum spunea Avram prorocul că știa în foaie și locul, că o stea cu coadă, o stea o să se vadă, și atunci am înțeles că e semnul cel ales. Îmi spunea prorociile date de la Ieremia, a trecut din gură în gură,